Păi să intru și Bună eu. seara, YouTube! Drop the mercy! Și sunt cu E niște bețivi în confă. 2014. Suntem live Mori, la ora mori! acum și Ai murit. Ce-a făcut, Te-am mă? m-ați fumat. luat în cur, doamnelor și doamnelor, dacă mă moare el. Aaaa! Stefani, trebuie să zici infini, na. Au! Salut! Bă, scoteți-l pe ăsta afară, că uitarăm. Nu, mă! Noi suntem aici de Crăciun. Fii mai Dar bun, bine că e fii Crăciun, adevărat. e Paște, omule, Mori e odată, dă-te Stai în gâtul, mă! Ok, eu voi ieși din serie acum, printr-un geam. Mi-am urcat Au. părul. Pune tu. Căcat, n-a mers. Sugar cane. Bă, vino un coa în gâtul, mă, de să le arăți stricla colorată și... Nu, tu și dacă asta nu. Mamă, credeam că mi-a fugit scăbozul. Salut, ce faci, iubire? Vino să vezi iubirea, vino aici, dă-l! Bă, Unde du-te în ești? Nu le arăta sticla mea colorată, vino aici să le arătăm pulă. Hai, Intră aici. eu primul. No. Hai să ne Dă-te să vedem. vorbesc cu iubirea mea, ce faci, iubire? Ieși! Te tratează cu spatele. Tratează-mă, mă. Bă, ăsta mă ignoră. Te iubește prea mult. Mă ignoră! Brace, fute-l. Iubire, ce faci? Arăți foarte sexy astăzi, ne vedem mâine. Mi-e frică să... Ok. Și astăzi vom face primul enchant. Exact. Du-te mă sus la enchantment table, că fac eu primul enchant pe Big X. Haide, Prostus. haide sus cu nea Virgil. Urcă-mă. Hristosul mătii. Ți-am zis să urci. Oh, acum urcam de tine. Treci, uite-te aici. Primul Ia. enchant. Bine că nu teleportăm. Este un căcat. Este alt căcat, căcat. Poate avem noroc la un seal touch. Și efficiency, unbreaking și seal touch. Uite-te, uite, arată-le mă pulă. Arată. No. M-am Hristos. No. Eu mă dau ușor de zăpadă să-i pun un nume frumos. La, nu ne place pula, la. Mă rog, mai mult lui Ștefan, da, la. Unde dracu-i mina aia, mă duc să minez. No, Manu le vine încoace. Manu. Anu, nu fi prost. Nu Ah. fi... Nici să nu fii prost că mori. Da. Oh, fuck. What? No, de ce nu pot să spun nume, băi, dobitocu? Nu mai pune nume, bă, lui Virgil. Eu vreau să Frate. pun suși pula la 10 lei. Da, de ce eu vreau la 11? S-am mai și de bomboane. Bă, dăm și mie un pic, dăm și mie diamante. Vrei și Vrei și tu să suci? Nu, eu vreau diamante, No. bă, eu vreau. Îi dăm un diamant, bă. În episodul care v-am filmat pe voi, vomitând și râzând, eu construiam ceva. Ești slaboz. Nu, un Pula mai mare. mai știți că prin primele episoade ziceam că facem un pod? Eu m-am apucat de el. Veniți să mă ajutați? Nu. Suși pugă. Dacă nu dai torțe, te penetrezi cu domnul Silk. Dăm torțe. Era greu să-ți arunce un stack. Stai să mă dezbrac, să mă bășu. Nu, mi-e frică să ies din mine. Primul lucru care fac kill. Bă, eu dacă mă mai scrie, mă cac pe mine. Da, te-ai pus pe împărsul. Nu, am uitat. Fix asta am uitat să-l pun, știam eu că am uitat mă ceva. Tu iei dărtul cu coasa. Nu, ei au dărdul cu coasul. Manu, Ah, e serios? pe la mine. De ce să-mi dai coasă? Ce vrei să dau iară pula? Nu. Azi nu mai Amândoi primești. deodată, gândim la fel. O sugeți la fel, interesant. Dă-i mă pe o dată. Sunt ocupat, prietene, îmi iau să mănânc pepe. Ah, Ia dai tu. dă-mi un pickaxe de iron. Nu dau 100 de diamond, da, hai, îți dau. Pa. Eu Bă, pickaxe să de... aveți diamante și mie nu-mi dați tu, vă, gâtul vostru. Ăla-și de ok, ce prost e. Bă, Mm. de Nu ce știu nu ceva. tău minunat? Pentru că ăsta îl folosesc doar pe chestii de asta. Makes sense. Nu, ca să facem un... Un diamant. Ca să... Poftim De și ce? găleata. Ești prost? Ți-am dat și găleata. Stai, Surprise, motherfucker! Că da kill de frică. Salut, Manu, pa, Manu. Și că salut, mă, nu mă doare în cur, mă, Vreau nu. torță. Au! Și doamnelor și domnilor, priviți minunăția prostie. Cum un om își bagă un băț în cur? Te doare curul sau ce? Mă, ne poftim un M-tag. Băi, din păcate și nefericire Revelionul la tine e că tu ți-ai băgat ceva în cur. Curul, maică ti, ai dreptate, Da, domnule. da. Toți am fost de acord cu această chestie. Acesta este noul copil adoptat și putut în același timp.
Taci mă, Dar mai orfanule. mult futut ca adoptat. Orfanule, nu mai plânge. Băi copile, ne strici filmarea și copiii de pe YouTube de 12-13 ani o să spună că limităm pe tactul. Nu spun, deja o gândesc. Și cauți la construcția mea că te extermin. Ai dreptate. Nu, la mine nu s-aude Facebook-ul. Runda 2, runda 6, ai murit. Sunteți conștienți că în video o să vă auziți de 2 ori, nu? De ce? Ce? Pentru că sunt eu pe boxe. Suge. Bine! Dar eu nu mă aud de 2 ori. Exterminate. No fuck you. Am închis confa la bagi. Cine a fost? Și conferința s-a închis prin magie. Da. Ne-am scris. Asta e că mai aveam un stack, dar nu mai stric încă 18. destul de mare. Ce vei, nu? Vreau un diamant. Hai, nu. Pe Paule, dă-mi un diamant. Nu mai am. Alex, dă-mi un diamant. Am numai material de construit. Acum m-am dus să caut. Bă, fă un pic de diamond. De aș avea din ce să mi le enchantez în pula măsii. Bă, nu jura de măsa. Are pulă. Salut, Binti. Vezi că e în confă și te suge. Dacă îmi dai un pic de iron, îți dai un pic de diamond. Ce naibii mai scrie acum? Domnule, Ce e firea la dracu? Bă, tu mă înțepi cu săgeata. Poate... Ah. ups. Ia unde veniți, domnii? Sunteți 3, nu? Veți Faben 12, dar nu veți primi astăzi. Păi, mi pare mi sau că nu-i bine. E nebun. Am găsit diamant! Ha? Nu-i bine. Eu îmi vând goaire! Acolo jos sunt diamante, nu le lua Manu, nu le lua, cam pic exclusiv taci. A, eu zic, man, nu le lua. Pula. Și aici. Cred că e bine. Sau poate că nu-i bine. Acum mai contează, nu mai contează. Au! Ia, au! Acum chiar e greșit la maxim. 5 diamante, domnilor! Și domnilor, dar domnilor cel mai mult. Și doamnelor nu. Văr. Manu, știi că ai putea să aduni redstone și chestii, pentru că diamantele toate eu le-am găsit singur. Și niște chis de la Zuli. Există o floare aici. Ui, creeper în pula. Doi creeper se uită la mine. Băieți, băieți, hei băieți, arăt sexy, nu? Băieți, uite aici. Bravo! Îți urez un an nou, prieten. Moare. Eu... Ești prost! Te ajur. Acum mă înțeapă ăla în cur, da? Bă, dacă te dai în mine, eu mă chinuiam să-l bag pe ăla și tu ai dat în mine, capul. Uite o chestie. Uite o pulă. Fuck! Nu bag pulele. Frate, lasă-mă, eu sunt în căutarea diamondurilor. Pentru No. că eu sunt diamondager. O- Adică villager. Chestii. A intrat cineva, o fată, o știți? Bă, da? Nu. Asta cred că e Morena sau nu e? De ce ai băgat-o pe Miruna? Morena! Ok, lasă Morena. Miruna. Și pisicuța unde-i? Frate, dar nu că trebuie să fiu sensibil. Ce-am chef de mișto, domn. Mă, te-ai din ea. Rupe în două. Ce Dacă faci, făceam. iubire? Gata. Și Eu ceva. sunt iubire, stau Bye, de bye. A dat conferință. afară din confă? Bă, nu face măgării. Nu e... Ce că te-a făcut? Luasă-mă lopatele Eu mie. continui aici. Cine mă sună la această oră minunată? Nu da, te rog. Îl sună mama soacră. Te sună măsa. Nu mă sună, mă, ce faci? Mi-a zis mama soacră. Hai, vină în cap. Hai dă stâmpul la mine, Alex. Stai, unde ești? Mr. Fan. Unde? Deci zici că ești la Glad. În cât timp ajungi în Mangalia? Eu cum voi mă sun când ajungi la Foișor? Că acum filmăm cică Minecraft. Nu, filmăm Take It. Băieții, de fapt. Faci mă, zi mă, frate meu, zi mă, Mihai, zi. Ești nasul din altă măsa? Când a spus ăsta, frate, a început să plouă. Mi s-a întunecat și soarele. Nu s-a pune ca și soarele. Nu am muștat de fecior.
Hai mă, că o să ajung eu în jumătate de oră, ajung ție o oră și... Uite, minunățile naturii. Hai, ceau. O găină! Nu! Te salvezi o găină! Au. Se pare că e de un blog. Normal. Ce ți-a zis aia? Spune-i că o iubim toți trei din corazon. Nu, astăzi nu mai primim pizdă. Da, că corazonul nostru este mai jos în dreptul aia. Da, hai dreptate, tai pula sub coaie. Nu, am deasupra. Gol. Dar- Cui trebuie gol? Nu mă, tu ai în stânga și în dreapta. Păi sunt și jos... Două pule. Nu, eu am 3, una de rezervă. E normal. O ții în frigider, nu așa? Vrei să o vezi? Nu, mersi. O ține pe bancheta din spate. Și... tu. A? Nu. Bă, măta doarme, sorta doarme, Manu. Nici nu e acasă, mă. Nu, Diana nu e acasă. Unde s-a Asta a sunat după Niho Niho. Nu. Sex shop. Nu e că am fost. îl dai? Nu e mă că am fost, ești prost. Am fost să-ți căutăm ție. Mă, nu, Ahaha. o bună! Vrei să iei lapis? De ce n-ai face? Și de ce dracule cu Big X cu Silver? Salut! Și de ce am vorbit frumos? Nu știu. Pentru că Că deoarece fiindcă Miruna și sex. Egal dezvirginare Popei. Da, 2 creeper trec pe lângă mine și eu sunt un grotiv. Am sărit într-un chei. Yay! Eupi! Mănânc adânc! Țăran, Manu! Found it! Coaie de aur. Azi nu primești. No, ha mă pula. Mersi de boss. Da, nu că n-am avea nevoie de redstone. dar nu aveți eu mor. Noi e copii Ce e săraci, bun? noi Diamante. vrem like-uri și dislike-uri pe Tony. Bă, fără dislike-uri, date în Hristosul, mă, nu mai primești pulă de Revelion. Oricum n-ai primit nici de Crăciun. Auzi, Ce? ce mă? Auzi pe slab ca aerul, mă. Bă, pe negaule? Nu, Alexei, sper de Nu Crăciun. mai striga! Nu, Pe nega? Îi Să- strigăm videoclipul cu Bă. imaginea mea. Sper ca mâine să primești un vibrator. Bă, pe negaule. Ce vrei? Îi strici imaginea lui ăsta, mă vezi. Da, eu îi stric. Știți că sub fiarul ăla era lavă. Wow, ce logică, sub diamant era lavă. Nu, înainte la diamant era lavă. Nu, Sună mai deasupra bine. la diamant era gangbang. Ok, Fabenco time. Au. Să dau cu capul pe ceva. Iau falling damage degeaba, dar nu contează, nu contează. Ok, fii atent. Dynamo! Ia uite ce m-a speriat ăsta. Dar, Am încercat, frate. Alex, dă-mi un te-ai diamant. dus cu sprintul prea repede. Hai că știu că-ți place. Și Am căzut pe Și acum pe unde facem? Prin colo sau prin colo? Am văzut ceva acolo sexy. Asta, stai acolo, stai jos. Au. Ce-ai fi putut? Vezi ce? Hai, Nu știu, ceva mișcător. Aaaa! Stai! e una. Ce mă, crezi că n-am sabie? Au! Acolo. Aaaa! Căluț Să-și fericit, pula. căluț fericit. Sunt un căluț fericit. Tu Căluț, nu ești coluț, mai tu ești ponei. Uite, sunt un căluț fericit. Gâtul Nu! Bă, din Da. față. Hai, dă-i car, dă-i car, dă-i car. Mamă, ce sunete scoate când îl ucizi. Lasă cam altul. Eu mă chilu să urc pe un cal și el mă violează din spate, da mă? E șmecher, nu? Redderul meu, gata, am luat. Aha. 2 de 1. Ah, no, tu. Dang. Ăsta ne-a dat gangbang la 1-2. Ce pula mea spune acea fată? Ai dreptate, mereu te voi viola. Da, asta e. Dar unde o vei viola? În anus sau în anul? Bune, da. Rog frumos, încă suntem în 2014. A, mă scuzi, ba nu mă. Bă, mi s-a schimbat data la calculator. Ia stai să mă uit și eu. Obișnuiesc atunci când mă duc Yay! 2014 în loc de 2010. Da, când mă voi duce la școală trebuie să le spun prietenilor. Paște-s fericit, n-am iarbă cu mine. Băi, Unde fugi? dă-mi un diamant. Nu, Alexei, ce-am zis nu la început? Alexei, Nu-ți mai dă în cap. De ce mă arunci după? Morți. Pentru că nu mi-ai dat un diamant. asta e. Alexei,
Nu, brânza costă, prietenia nu costă. Băi! Care omorâră câinele a putut voi morții voștri? Alex, omorâră câinele aia. Și eu n-am ce dau de să-mi boiler. Aia din baie. Ce-și bău? O aveți pe... Adă, de ce am băgat un boiler în Hristosul mă? Dumnezeu. E boiler, nu? Iar vă futeți. Vezi că omorâră ăștia câinele. Măcar dacă vă masturbați, chemați-mă și pe mine să vă filmez. Ulă, bani, Ia-mi eu că vrea pula. Dă-mă, termină, dă-mi un diamant. N-am diamant. Dă-mi un bloc de diamant. N-ai level, mi se pare. Bai. Mhm. Level. Hai să-ți arăt ceva. Stai mă, nu mai da el. Cu coiosul. Coiosul de sticlă. L-a luat. This will be my Uber Xavier. De ce nu pui enchantment pe ea? Jucăm level 2. Doamnelor și domnilor, PNK se pare că și-a scos coarele și ne bate cu ele. Ce urât. Eu filmez. Nu. Ha mă pulă, stai în copac, că e șmecher mă. Dar o întrebare. Eu dacă m-am apucat să filmez. Ce mă, ea ne omorâră câinele. Unde mi-e iubirea mă? Nu știu! Doar că i-a sustraiat. Unde e mă docul ăla, că vreau și o să te juc eu. Și pentru că fiindcă lavă și pizde. Roxana, babel. Morți mă, ia că sunt în lavă. Băi, dă-mă un diamant, pe bun. Nu-ți dau, frate, alea le scoatem cu forță. Frate, de ce a pus atât sugarcane acolo? De ciudă. Ce babenco, Nu stai că mai pun că am boală. Ia, pun sugar și prin apă. Ei, sugar cane, crești mă, crești. Ca un isteric. Sugar, Dă un minereu de la diamant. cred că ajunge. Alex, se ajunge atâta sugar. Obsedat. whisky-ul ăla e cam de căcă. Schiul ai panamă și dacă a căpit tu banii pe el. Bă, dar de ce? M-a pus Bă, câți bani au fost? Manule? Ce? Bă, nu mai uitați Stai. la acestea. Da. Hai. 750 și mai ia cât a dat? Nu știu ce, mă? Avea o sticlă de Jack sau de Cibină. Făceam pași de tot din ea. Ah. Ai, Jack e bun. Și el e bun. Ca balanțan, mă, Chichila. Chichila. La Valentin. Mereu. Mersi. Ăla e al meu, al Maiani acolo. Lasă paharul sau te voi ucide. Seling. Ii, sari. A sărit. Că voi să amestecat cu... Cu cola, da, bere cu cola, fiță față. Manule, gangbang. Bă, de ce ești așa? Ce whisky de la? Nu mai trebuie. Da, doamna banii. Mă, Nu a dat banii pe el. Manule ar trebui să nu-mi intri în retardat seria asta. Ai! Asta n-am fost. Minereu de... Mă, tati. Mama, de ce nu m-ar iubi? Prinde-mă, Alex, prinde peștera. Nu, mă sufoc. Manu, prinde pula. Ăla aruncă pește în tine? Uite pește. Eu am aruncat 10 blocuri, mă duc îi dau una. Oare? Are knockback pe sabie? Da, sabia lui este foarte. Ghișiți ce? Avem 21 de abonați, doamnelor și domnilor, în clipa asta. Doamnelor decât doamnelor decât și... Cine mă aură? Păi au, nu? Aura? Nu, mă. Nu, de când au e cald. Ran, bieci, ran. Pe la mine, da. Au suși pula. Niciodată. O fac toate, hai mă. Cine? Ăla. Manule, ce ești idiot. Cine? Mereu ai fost. Bă, gata, termină-te. Dă-mi un minereu de la diamant. Să fac singur. Nu, frate. Mă, mie... Pe la avem forța. Dă unul. Dă unul. Alex, dar de ce stai așa? Ai călduri? Auzi, Alex, ești în călduri? Da, fă mă, da. Plecați. Aha. Am zis ceva aici. E diamantul meu. Gangbang! Unde îți dă? Dă-mă unul. Se pare că i-am dat cu tot porunca lui Manu, nu lui Alex, să-i fur diamantele. Lasă să fac pe A, că am zis. Îl vrei? Dă-l. Îl vrei? Dă-l. Bine, Ce știi să stai. faci pentru el? Auzi? Prinde-o sub băiatul. Ce ai? Mă, ne rămâi aici. Băiat.
Hai băiatul, hai băiatul. Hai băiatul, băiatul. Uite băiatul. Diamanti, mă! Diamanti, diamanti, diamanti! Ok, mă duc să-i dau foc la toate. Nu! Te bag cu gata, frate. Eu te bag cu toporul, fraiere. Ai spart o torță. Antă, Marine. Tortă te spart. Doar ce a venit cu sticla. La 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 la, punem torțe. Ha? Am înghițit numai de mult. Arcă. Am făcut aici ferme de torțe, dacă veniți să vedeți. What? Cum ai făcut fermă de torțe? Vino înăuntru. Manule. Vino în casă. Nu, hai că vei. Trează-te, prietene. Manu, termină-te. Tem diamant. Cine vrea acest diamant? Stai. Eu sunt. Yay! I'm the king of the world. Yay! Vreau să urc acolo. Yay! Yay! Au! Morți, mă, te urc în altfel. Parcur, bitches! Bune, asta-i sprint. Parcur, bitches! Tu nu parcuri, bă, tu ești. Yay! Au! Eu era... Gata, mă, cine vrea diamantul? Eu mă... Oh! Prinde osele și ți-ți dau 3 diamante. Vrei un diamant? Poftim niște iron. Tyronul meu! Am luat și diamant. Ia. Nu griji, Ania, deci mai dau eu aur. Gata, Manu, haide. Termin cu... Cuțu, prinde. Na, poftim niște zăpadă, prinde de aici. Ce prost e! Tot ce l-am luat. Și ceva, poftim tot ironul. Ce vorbești? Se bate cu osul. Coyotul, dă-mi ironul, mă. Îl vrei? Chiar îl vrei? Du-te după el. Da? Iar și pe ăsta. Au. Mai Ah! lasă-l. Nu e frică de scheleți. E prietenul meu. Bate-l. Nu-l omorâți, Bate-l. Ah! nu-l omorâ. Nu pot să mă urc pe scară. Salut, prietene. Salut. Te bag cu peștele, bă, fraiere. Ah! E frică. Bate-l. L-am bătut cu peștele. Nu, ia. prinde-mă, prinde-mă. Prinde-mă, vezi că sar. Ah! Apat. Nu. Prinde-mă. Achievement. Care vrea? Cum e diamond-ul eu? Nu, dă-mi Alex, dă-mi ăla să fac. Ce? Ia mă, să fac pickaxe. Am 32 și le înceantez. Ți l-am dat. Le-ai dat o pulă. Ștefane? Mare. Poftim un diamond. Morți. Vino mai aici sus, Cuțu. Cuțu. Să creșteți, mă. Prinde, Cuțu. Diamonds. Aci. Bă, și pui pe care vrei să ai mai bună. Ok. Ok. Precene și baftă cu canalul vostru. Nu-i- Urțu. Bim. o întrebare vă spun și eu vouă. Coleg. Era să-i diceți ăla cu suzeta în gură. Mai țin de poză-te la ziua ta? Cu seta în gură? Serios? Are nuri, poți să zici ce sugea nuri, n-avea treabă. Manu, ce-a picat? Nici eu să te dau la distanță. Put pickaxe, super. Vedeți că la și 40 închid. Ce, mă? Bă, Ce mă nebunii, vrei să fac de 2 ore? da. Da. Bă, da chiar, video în premieră cu măta. Nu, dacă vine și măta facem. Ok, frate, ok, mama. Mami. Devii lesbiene pe YouTube. De ce mă dai lesbi? Nu? Ah, Dar devii amândouă. se putea și mai bine. Ce? Eficiență 4, am breaking 3. Tocmai ai consumat tot aerul. Să faci chestia. Da, am făcut-o. Salut! Ce logică ai. Eu nu voi muri. Nu pasă de Cristian Flori, unde ești? Dar ce dracu are pe toporul ăla, că spute de mergi bine? E topor de aer un gol. Unde mi-e floarea soarelui, uite-o. Aici s-o ghinește neamitrus. Poftim. Băi, dar chiar de ce ai omorât, mă, porcul ăla cu nume de pulă? Nu, sucărime. Malelistule. Uite. Game la pe aia în gen. Nu veni și tu că e corect, acum e 1v1. Tu-ți coiosul ăla cur. Eu lăței două. Îți arăt raiderul și fugi. Ce la spate, cum ai? Nu, păi tu znați, asta câte alerg eu cu bățul sfânt scos din curul lui Dumnezeu? Cred că l-a durut. Unde ești? Adu-mi o lopată de iron. Da, unde ești? La docul maică-tii. Eu fac baie în lavă, lasă-mă în pace.
Mai Ah, bine. e căluță. Băi, unde se la ce mai mult la mă. Labă. La bă. Nu vrei niște Mircamu? Lasă, nu lua așa, Manu, dă-te tu. Ești prost? Am 5 diamante care era. Bravo, Manule, ce-ori deși toate diamantele, îl lăsăm 6 fraiere. în sapă și eu am 0. Are forcer, mă, pe el. Are, mă. Au. Păi nu-l mai sparge, lasă-mă pe mine că am siltaș, doamne. Și când facem unul cu forcer, nu mai multe dau. Băi, ce prost ești. Era ale mele, tu câte luai și mă zici de tine să-mi Nu sunteți la pod. Eu nu mai sunt acolo. Dar unde Hristos sunteți? Hristos și ție, domnule. No, dacă intri în biserică, pică biserica cu tine. Ai forcer, muistule. Nu am forță. Ai, că iei mai multe. Eu am sugarcane, facem la schimb, diamante pe sugar. Nu facea la schimb, o dau pe măta. Adică ți-o dau înapoi. O dau pe măta pe 2 caramele. O am pe măta, deja îmi pare rău. Eu ți-am vândut deja. Pe măta? Pe măta. Ce coincidență, eu am păstrat-o pe măta. Are sens. Bă, ce pula mea ți-ar trebui ăsta? Vrei să ai circuite? Știu să fac chestii. Yay! Ciu, sugarcane, ciu. Vrei să vezi ce am pe techici. Ups. Nu o să vedeți nimica cu sugarcane-ul, aruncăm dovada în apă. Știi că dovada te aruncă pe tine, nu? Ce faci? Nu o să afli. Și nu spun. O să vezi în video. Ne-au futat Kenyu, Ce ne-au. prost ești, eu punite mea aici și tu mă omori. Papa. Ce spui dacă îți voi penetra curul cu un cur? Îți va plăcea pula? Stai că mai prind un mesaj. De pulă. Suși pula. Azi nu, azi ai liber. Pinti! Fiul meu pierdut. Bă, puteți să tăiați asta la montaje, nu? Noi nu. Nu o să o faci. Atunci sunt futut. De Dumnezeu, de mult. Nu, am spus cuvântul cu pul. Și nu-i pulă, că nu-mi place, că nu mă... Bă, ba pula, mai ca să mă trolează. Ce ești? Câine, poftim un os alb. Dă-mi, dă, eu... Uite, morți, mătii. Când vreau și o oase, nu mă servește. Nu, ia și tu un bot atunci. Os. Bot, ia. 2, 3. Fără număr. Fără număr de la Ștefan pentru Tasu și de la Tasu muie pentru Ștefan. Ne teleportăm la... Au, mă doare. Ia să vedem, au ce face, tepe, au. Au. Manu, eu nu dădeam în tine. L-a luat, s-a teleportat în zid? Nu am murit. Ce trist. Nu cred că mai vrei să mâncați scos în acadu. Hai să mai vezi. Ok. Oh, fuck yourself. Vezi că are miros? Uite ăsta fidă. Urmă de șoseta. Deci ăsta fidă asta feată pe vândouă. Ciorap am zis. Dă-i o limbă. Savurează-o. Savurează aroma. Nu m-a întâlnit cu... Să-ți în cap. Tu gay să mă cap. Serios, savurezi ciorapul? Fericiți. Nu înseamnă tu. Ia uzi de la savurează și ciorapul. Îți place? Bă, Ce e aici? Ah. Pereca, asta, Manu, poftim, apă și găleat. Ultima apă și găleată. apă de-aia pus la apă. Ok, vei muri de către coios. Ups. Respawn. Da? Chiar nu pleci. De ce? Mi-a spus niște părți, că cam așa. Vrei să cușă? Nu, te încui aici. Suntem în cur. Dar s-a scurs și timpul ăsta, așa că vă spun la revedere și futere plăcută la ăștia. Nu vreau eu să le spun. Spune-le. Îmi pare rău, dar acest viol nu se va termina aici. Vom începe episodul mai târziu. Succes la violuri și mult cartaboș în gură. To be continuation. Bye bye.